Bună dimineața și bine ați venit la un nou vlog. Dacă nu sunteți deja, nu uitați să vă abonați, să lăsați un like dacă o să vă placă, ajută foarte mult acest canal. Și să aprindeți clopoțelul notificări pentru a fi la curent cu noile videoclipuri care le voi posta în fiecare miercuri și vineri de la ora 10. Astăzi eu sunt la mine acasă. Va trebui să continui treaba cu izolație pentru încălzirea paradoxală. Și am cam multă treabă de făcut. Merge destul de greu. Este foarte mult de măsurat, de calculat. Și însă încetul mai am două camere sus de făcut. Mi-a venit și plasa pentru... Bate foarte tare vântul afară. Mi-a venit și plasa, după cum vedeți. Și am mai luat ceva, cum ar fi un cutter. Cutterul care îl aveam s-a stricat. Nu mai tai, rupi. Acest foarfic de tăiat plasa. Și două spume. Plus o bandă izolatoare. Eu zilele acestea am mai pus o baie la copii și am terminat dressing-ul. Acum sunt în hol. Am depus aici holul. Încă două camere aici. Mai am o cameră mare și încă o cameră aici în spatele meu. Și cam așa arată izolația. Cam așa arată prin camere. A ieșit destul de bine, însă am avut și tăiat de calculat aici. Cam așa arată și aici baia, după cum se vede. Acum urmează să termin holul, după cum vedeți. Să termin holul și celelalte două camere, după care mă voi muta toate lucrurile la parter și voi da cu spumă. Voi mătura și voi da cu spumă și las să întărească holurile care sunt. Am luat o spumă adeziv, după cum se vede, ca să nu se umfle. Bine, să nu se umfle tare. Și cam asta voi face eu, așa că să-i dau drumul la treabă. Și gata, pe seara aceasta, ceasul undeva la ora 9, afară văd că picură și eu am reușit, am mai făcut holul și cu camera aceasta mare. Am mai început o cameră, ultima cameră care o mai am de făcut, aceasta. După care urmează să bag spumă în goluri și să aduc folia de aluminiu și plasa, să bag plasa, după care să pun cablu încălzit. Așa că acum voi merge în fermă să împing furajul la vaci
și ne vedem din fermă. Astăzi este o nouă zi, eu sunt în fermă, va trebui să fac curajul la vaci și tractorul l-am pornit deja. Am băgat lucerna uscată și lucerna foliată. Aștept să tace puțin, după care va trebui să bag silozul și după ce termin va trebui să bag pe linie. Cam atâta fac eu astăzi, aici în fermă, după care o să merg la casă, la mine. Mai am de făcut o cameră de pus izolația, după care mă apuc să curăț camerele, tot etajul și să mă apuc să dau cu spumă pe unei zgoluri. Și cam asta fac eu astăzi. Nu prea am așa multă treabă, însă văd că afară se încălzește foarte tare. Nu știu de ce, dar zăpadă mai că nu mai e deloc. Și merg să bag silozul.
ajuns la casă, așa că mă voi apuca cât de curând de pus din nou izolația și mai am această cameră. Va trebui să curăț tot, să scot de aici și să continui de pus asta, după care va trebui să strâng tot de pe aici, de la etaj, să duc la parter și să mă apuc să dau cu spumă în golurile care sunt. Așa că să mă apuc să fac curat aici. Gata, am terminat de izolat. Acum va trebui să dau cu spumă. După care las o zi, două să întărească bine spuma și am să vin să continui. Va trebui să pun folia de aluminiu, plasa de 4 și cablu încălzit. Și gata treaba pe seara aceasta la casă. Am terminat de dat cu spumă toate rosturile care erau și de acum o să las vreo 2-3 zile să o suci bine spuma, după care vin să o curăț la nivel și după aia voi continua cu punerea folii de aluminiu, plasa sudată de 4 și cablu încălzit. Eu pregătesc pe acum aici terenul, să zic, ca în primăvară când va fi cald să pot urna șapile din încălzire în pardoseală și cam așa arată, după cum se vede. Așa că, oameni buni, dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să lăsați un like, ajută foarte mult acest canal și să aprindeți clopoțelul notificări pentru a fi la curent cu noile 8 de clipuri care le voi posta în fiecare miercuri și vineri de la ora 10. Până data viitoare vă zic toate cele bune și spor la muncă!